Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună tortul Fraisier, un tort clasic francez, foarte fin și aromat, la baza cărui se află căpșuni proaspete. O adevărată gingășie! Haideți să începem! Vom începe cu prima parte a cremei muslin, și anume o cremă clasică de vanilie. Într-o cratiță turnăm laptele și îl aducem la fierbere. Între timp, într-un bol încăpător adăugăm gălbenușurile de ou, zahărul și pasta sau extractul de vanilie. Amestecăm totul bine cu ajutorul unui tel până compoziția devine omogenă, după care adăugăm făina și amidonul de porumb. Amestecăm din nou totul până obținem o consistență uniformă. Când laptele a fiert, îl turnăm puțin câte puțin în compoziția de bază, amestecând activ în continuu. După ce am turnat tot laptele, turnăm întreaga compoziție înapoi în cratiță și o punem la foc mediu scăzut. Pentru a obține o cremă cât mai fină și a evita formarea cocoloașelor, e foarte important să amestecăm crema în continuu. Treptat veți observa și veți simți că crema devine tot mai groasă, iar în momentul în care dă primul clocot, o luăm de pe foc. Transferăm crema într-un bol și o acoperim cu o folie alimentară atingând suprafața cremei. Lăsăm crema să se răcească un pic la temperatura camerei, după care o dăm la frigider pentru a se răci complet. Crema o vom finisa mai târziu. Între timp vom pregăti platul de tort genoaz. Într-un bol adăugăm ouăle, zahărul și pasta sau extractul de vanilie. Amestecăm puțin doar până când ouăle nu mai sunt întregi și punem bolul pe o baie de aburi. Amestecăm în continuu până compoziția atinge temperatura de 45 de grade. Când am atins temperatura respectivă, luăm bolul de pe baia de aburi. Dacă la fel ca și mine veți folosi un mixer planetar, atunci transferați compoziția în bolul mixerului. În continuare, vom bate ouăle timp de aproximativ 10 minute. Ele trebuie să se tripleze în volum și să se deschidă în culoare. Cernem amidonul de porumb, sarea și făina și le incorporăm atent în compoziție cu mișcări ușoare de jos în sus, folosind o spatulă. Vă recomand să adăugați făina în două etape pentru a vă fi mai ușor să păstrați volumul acumulat. Transferăm platul într-o formă tapetată cu hârtie de copt cu diametrul de 20 de cm și îl dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 20-25 de minute sau până când trece testul scobitorii. Lăsăm platul să se răcească în formă timp de 10 minute, după care trecem cu o paletă împrejurul formei și scoatem platul. Și lăsăm blatul să se răcească complet pe un grătar. Pentru sirop, într-o cratiță mică, turnăm apa și zahărul. Eu am ales să infuziez siropul cu aromă de portocală pentru a oferi tortului o notă mai vibrantă și deci am ras coaja de la o portocală, însă voi puteți să o omiteți. Dăm siropul la foc mediu scăzut și îl aducem la fierbere. Când a atins punctul de fierbere, îl lăsăm să mai fiarbă timp de 1 minut. Transferăm siropul într-un vas separat, iar dacă ați adăugat coaja de portocală, atunci strecurați-l printr-o sită. Lăsăm siropul să se răcească. Când
Când suntem aproape de a asambla tortul, putem finisa crema. În bolul mixerului adăugăm unt nesărat de temperatura camerei și îl batem timp de 4-5 minute la cea mai înaltă viteză. După care începem să adăugăm câte o lingură din crema de vanilie bine răcită. Nu vă grăbiți, crema trebuie adăugată treptat, puțin câte puțin, lăsând mixerul să o incorporeze bine înainte de a adăuga următoarea lingură. Când am adăugat toată crema, oprim mixerul, întrucât dacă crema este bătută prea mult, se va separa. Crema este gata, pentru mai multă conveniență o putem transfera într-un poș de patiserie. Împărțim blatul bine răcit în două foi. De data asta eu am ales să tai marginile pentru a dezvălui interiorul, dar acest lucru este opțional. Le puteți păstra și așa. Folosind o formă sau un inel cu un diametru mai mic, trasăm cu un cuțit de jur împrejur și îndepărtăm marginile. Tortul Fraisier este renumit pentru decorul său captivant de căpșuni și pentru un aspect cât mai frumos este important ca căpșunile să fie de aceeași dimensiune. Mai întâi tăiem baza cât de drept posibil și apoi tăiem căpșuna în jumătate. Pentru a putea compara mai bine mărimea, le puteți pune alături și astfel, dacă unele sunt mai înalte decât altele, atunci le puteți reteza puțin. Căpșunile trebuie să fie spălate din timp și foarte bine uscate. Pe lângă căpșunile care vor fi vizibile la exterior, vom mai pune și câteva în interior. Pe cele din interior eu le-am tăiat cu bulețe mici, alții însă preferă fie să le pună întregi, fie felii, alegerea vă aparține. De asemenea, în calitate de decor, voi folosi niște fistic măcinat. În varianta clasică, tortul se decorează cu marțipan și deci dacă optați cu această variantă și voi, puteți omite fisticul sau puteți să-l decorați în orice alt mod doriți. Pentru asamblarea tortului, plasăm un inel cu diametrul de 18 cm peste platforma de tort sau o farfurie, iar pe margini punem o folie de acetat sau o hârtie de copt. Plasăm în interiorul inelului primul blat și îl însiropăm cu siropul pregătit mai devreme. Așezăm pe marginile tortului jumătățile de căpșuni. După care vom umple spațiile goale între căpșuni cu cremă. Pentru a ne asigura că spațiile sunt bine umplute, apăsăm crema pe margini cu o lingură sau o paletă ca în felul următor. Adăugăm aproximativ o jumătate din toată crema rămasă și nivelăm puțin cu paleta pentru a acoperi căpșunile complet. În adâncitura care s-a format, punem căpșunile tăiate cu bulețe. Acoperim căpșunile cu toată crema rămasă și nivelăm suprafața cât de bine posibil cu paleta.
Însiropăm și al doilea blat și îl plasăm deasupra cremei. Ungem și suprafața blatului cu puțin din siropul rămas și decorăm cu fisticul măcinat. În continuare, dăm tortul la frigider pentru minim 3 ore înainte de a-l servi. După 3 ore, scoatem inelul și îndepărtăm folia de acetat sau hârtie de copt. Eu am fost un pic nerăbdătoare de data aceasta și am scos tortul puțin prea devreme și astfel crema este încă un pic moale. De aceea vă recomand să-l țineți mai mult timp la frigider sau puteți să-l dați pentru jumătate de oră chiar și la congelator pentru a grăbi procesul. Tortul a ieșit foarte gingaș și se topește în gură. Crema are un gust foarte delicat și întreaga compoziție îmi dă o senzație de prospețime și așa un vibe de primăvară. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!